Unde crezi că te duci? În liceu. Arată legitimația dacă vrei. Păi, nu am la mine. Atunci nu intri nicăieri, chiar dacă te știu de un an de zile. Bună ziua! Poftiți, vă rog. După 4 ani de zile a venit vremea să ținem probe orale. Bună ziua! Bună, puișor, la ora asta se vine, iar ai fost la țigară. Pot să intru? Hai, lasă tableta acolo și intră. Cât înseamnă 18% din volumul corpului M? Și mai mult, bă, ecuație. Faci 18% din X egal Y. Când locuiești pe Y când a doua ecuație, faci o ecuație egală cu două necunoscute și după aia spui X plus Y egal suma totală și îl scoți pe Y și după aia îl scazi din suma totală pe X și îl dai Y. Bun, eu nu mă bag la calcule, problema de fizică s-a terminat. Edi, Elena, poftiți! Enumerați elementele sistemului digestiv. Păi și dacă te întreabă cineva pe stradă? Tub digestiv și glande anexe. V-am adus cana de cafea. Cana? Noi mai avem pe lângă Caterinca, să zicem așa, un mesaj pentru clasele a 9, a 10 și a 11, care probabil dacă o să-l audă o să-și dea seama cum să se bucure de anii de liceu mai bine decât am știut noi și mai devreme. A venit sfârșit. Dați-mi mai tare. Vă rog. Puteți să-l dați la început, fiindcă deja nu mai sună bine? Nu? Ok. A început totul în 2010. Ne-am uitat ciudat unii la... Nu. Deci, frate, nu merge. Trebuie de la început. Nu merge, efectiv, nu merge. Mulțumesc. Mulțumesc. A venit sfârșitul, dar nu s-a terminat. În amintirea noastră o să avem un vis păstrat care n-a durat mai puțin de 4 ani și care sigur va trăi în mintea noastră 10 de ani. A început totul în 2010, am intrat cu toți în sala 7 pe o vreme rece, ne-am uitat ciudat unii la alții, dar a fost temporar. S-au legat prietenii cu vezi din ce în ce mai rar. Am crescut, ne-am urât, ne-am bătut și ne-am bărfit, dar parcă fără toate astea n-am fi simțit că am trăit. Liceul nu e mereu roz, asta e adevărat, dar cel mai important e că din toate astea am învățat cum să fim colegi mai buni, să iertăm și să uităm, să lăsăm de la noi și să ne ajutăm. Așa trebuie să decurgă viața unui om, să-l ajute mereu la nevoie pe seamănul său. Clasa nouă a fost mai mult așa de obișnuială. Caterinca avea să vină după încă o vară. Hai rău, emoții, frate. Clasa 11 am început toți cu gândul să învățăm că în 2 ani avem un bac pe care trebuie să luăm și a ținut
șmecheria o perioadă mică, până am învățat cu toții să jucăm șeptică și am ajuns într-un final. Și în clasa 12-a unde am învățat, ne-am distrat și ne-am apropiat. Parcă anul ăsta chiar a fost mai bun decât toate. Poți să întrebi pe cine vrei, se vede de departe. Și uite așa au trecut parcă toți anii de liceu, la fel de repede cum o să treacă și al meu refren. Realitatea e că din păcate nu am un refren, dar parcă 12G răsună tot mai tare în capul meu. Și după 4 ani am realizat cu toții ce am avut și cu o lacrimă în ochi plângem că totul am pierdut. În amintirea noastră o să rămânem prieteni pe vecie și de 12G ne amintim cu bucurie că aici am învățat, am crescut și ne-am luptat unii cu alții până când o frăție am creat. Acum suntem prieteni și vom fi uniți mereu, indiferent că este vorba de bine sau de greu. Fiecare dintre noi am învățat de la ceilalți că în viață trebuie să fim mai mereu apropiați. Fiecare dintre noi cu părți bune și defecte, am plâns în cor la bal cu toții în hohote. Niciunul dintre noi nu o să uite niciodată perioada asta scurtă, așa frumos desfășurată. Acum am crescut și suntem mai maturi, nu mai e loc de răutate, suntem toți copii buni. Fiecare dintre noi o ia acum pe drumul său, sper să rămânem prieteni dacă nu e deloc ușor. Ăsta e cadoul nostru pentru voi, Anca Popa 12G. Ăștia suntem noi! Serios, am încercat să sună mai bine, dar chiar am avut care să mă pe care rău. Încă o dată, toată lumea, pentru doamna profesoară Anca Popa. Eu strig Anca, voi strigați Popa, ok? De 3 ori. Anca! Anca!